Neața. M-am trezit cu sunete de boi-mașină și niște lovituri de ciocan. Asta e soft. Deci când a băgat boi-mașina, am crezut că cade peretele pe noi. Începe ziua. E vineri, astăzi merge la băile Tușnad. O să luăm o mașină miștoie tot în teste. Și o să zboiam cu Sparcu. Și o să fie o zi mișto. Haideți cu noi. Da, și doar acestea sunt bagaje. Am luat și drona mare cu mine în cască, aia mică e nebunatică. Și un singur bagaj, eu ne știam. Și trebuie să vă arăt piesa de rezistență. Bagajul să șici. Exact, doamne și domnule. Să și ca vine cu noi weekendul ăsta. Mergem la lacul Sfânta Ana, tati. La băile Tușnad. Doamne și noi, stimați vlog spectatori, am ajuns la Fiat și nu ca să-mi las Fiat un service sau ceva, ci ca să iau o mașinuță super mișto în teste. Haideți cu mine! 47.905 euro, în caz că nu știați ce să-mi luați de ziua mea. Pe roșu, vă rog frumos. Ia uite-l, mă, băiatule. Uite-te la el, mânca la tata de tâncuț. Și îmi place de el că e sănătos, așa e. E robust, așa, e de bucată. Mamă, cum e, frate, îi zici că-i tier. Nu o să-l iau pe el, o să iau un ferțior dintre ai lui, care se numește Jeep Cherokee, nu Grand Cherokee. Grand Cherokee l-am condus la începutul anului, când am fost în Germania. Pentru cei care nu au văzut clipul, găsiți link în descriere. Of. Mi-ar plăcea așa ceva de ziua mea. Dar cred că ăsta e... Ah, ia uite, mă, are de asta. N-a trecut la digital. A rămas la ceas normal. Normal. Classic, vintage. Doamne și doamne, are afișaj vintage. Deci acum am observat chestia asta, mi-a zis Laura. Deci poți să-i dai asta jos, ușile evident poți să-i le dai jos. Și de ce e dat capota jos? Cât de tare, vede. Mașina Lego. Na, deci când mă fac mare, o să am așa ceva. Una, doi de distracție. Doamne și domnilor, înainte să vă arăt... Doamne și domnilor, înainte să vă arăt acest subuleț cu care o să călătorim acest weekend, o să-i dați o notă pe scară de la 1 la 10 la capitolul cum arată. Dar sincer, sincer, da? El. Da. Revenim cu detalii. Bă, arată bestial. Deci... Feeling de mașină americană, frate. Total. Ne-am întors rapid până la birou, luăm ioneștile și la băile Tușnad. E foarte tare mașina asta, super spațioasă, are 200 de cai. E ok, adică pe interior e chiar mișto. Doamne și domnule, stimați vlog spectatori, clanul Ioneștian e în formație completă și urmează să părăsească orașul. Asta dacă orașul îi va permite, pentru că este totul bar la bar. Am încercat să plecăm mai repede, dar nu am mai reușit pentru că a trebuit să pun și vlogul sus. Dacă nu era vlogul, cred că acum eram deja departe, da? Aia e. Nu mă plâng. Ați putea să dați și voi un like. O aia, o măslină, o... Da. Asta mai ai făcut cumpărături? De 20 de lei. Și nu ți-a băgat capul în pungă. 30 de lei am făcut cumpărături. Oho, Luxten! Nu la mama. Pe era ruptă de sete. Ți-ți ceapa ta. Da, mai avem vreo... Cred că vreo 2 ore maximum până la destinație. E yeah. Aici. Da, 2 ore mai avem. La 10 ajungem. Așa? Dar pe drum ne oprim să mâncăm ceva bun. Revenim cu detalii, unde, ce, detalii, alea, pa! Brașov. Hai să vă zic un secret. Ionasca se ține de dietă. Dar eu nu. Wow, ce surpriză! Hai, recunoști că facem jumătate.
Nici măcar la cartofi eu? Nu, că-s de aia congelați. Acesta a fost localul de azi. Se numește Trattorian. Trattorian Artisan Foods. Recomandăm. Zi, Georgiana. Recomandăm. Hai, Georgiana, facem un review rapid? Da. Mâncare. 4,5. Excelente. Coastele au fost bune. Le dau un 4, dar chiar au fost bune. Desertul a fost magic, deci 4,5. Deci medie de 4,5. Da. Servirea? Super, rapido. Foarte politicoși, ne-au lăsat cu sășica, ne-au avea masa de... Adică tot a fost foarte ok, adică am vorbit cu ei la telefon, ne-au făcut de rezervare, au fost super mișto. Da. Deci le dăm 5 sășici la asta. Da. Prețurile sunt cam scumpe, deci s-au vrut că în două persoane am spart 150 de lei. Cu tot cu șpagă, da, da, am băut vin, am mâncat cât un fel fiecare plus desert. Da, costele au fost 35 de lei, desertul 15 lei. Hai mă, că nu e scump. Bine, 4,5 sășici. Ambianța? Foarte mișto și locul da. Arată super deci, bine. Deci ouăle stai că n-am luat-o bine, noi trebuie să mergem încolo. Deci, ca și ambianță, un 4,5 și spre 5. Da. Foarte mișto loc, foarte frumos. Avea niște chestii așa, că am filmat. Niște, cum să nu, coșuri de rafie, de răchită așa pe tavan. Păi ce frumos e Brașovul, bă, frate. Da. Îl înțeleg pe Zosori ce s-a mutat aici. Mai avem cam o oră și un pic până la destinație. La Băile Tușnad, la hotel-restaurant Fortuna. Haideți cu noi! Bun, am ajuns la cazare, suntem la Hotel Fortuna și noi suntem în camera cu lanțuri. A fost ideea Georgenei. De ce să vă arăt? În primul rând trebuie să vedeți cheia. Astea sunt niște... Cum se numește? Rindea? Sau cum se numește asta? Da, da. Așa. Lanțuri. Avem deasupra patului. Kinky. Așa. Dați-vă la baie. Asta e baia. Cam tare. Cam foarte tare. Da. Mamă, uite cât de tare e dușul, frate. Cât de tare e dușul. Da. Arată cam frumos. Super șmecher. Arată frumos. Toată mobila asta, ce interesant, e. Ce tare. Și fă. Și pahar. Îți place, tati? E bine? Bun, în lumina acestei sticle de vin, care este bestială, vă foarte recomand, se numește Solo Quinta. Clar noi ne știam, n-o să dea stingerea. Urmează o zi bestială. Mâine vom ridica în sfârșit drona, Doamne ajută. Dacă nu plouă, Doamne ajută. O ridicăm. Îi punem un băiluț. Bine. Acesta a fost vlogul de azi. Sper că n-a fost scurt sau ceva de genul. Dacă a fost scurt, îmi pare rău. Aia, am condus mult. Uitați-vă la aia. Adorabilă. Apropo, când eram agent de vânzări, de-astea vindeam. Era firma la care lucram, eu le importa, acum văd că, adică firma aia mai există încă, dar acum le distribuie alta firmă. Mai există, le distribuie altă firmă, 70 de... Nu, pe... Firmă. Ce, Georgiana, voi îmi spuneți, eu cred că v-ați înțeles. Nu, cred că e problemă.